Iată așadar și imagini de la sediul de campanie. Muie, ți-am spus! Numai așa e campionatul, tu când ajung eu cu mâinile așa. Muie, ți-am spus! Așa. Muie, ți-am spus! Care e avantajul tău? Muie, ți-am spus! Ți-am spus! Doi nebuni care râd la televizor. Ce poate fi mai rău într-o țară decât că asta se întâmplă în țara ta? Vrei mai urât? Nu există. Lucru mai urât decât asta nu există. Spuneți-ne când ați obținut diploma de bacalaureat și ce liceu ai eliberat-o, unde, ce profil, la zi, seral sau fără frecvență. Diploma de bacalaureat, deci am făcut liceul la... Muie, ți-am spus! Deci am făcut liceul la numărul 13 de mecanică, am vrut să fac aceste studii de drept, așa ca să am o diplomă. Muie, ți-am spus! Numai așa e campionatul, tu când ajung eu cu mâinile așa. Muie, ți-am spus! Așa. Muie, ți-am spus! Care e avantajul tău? Muie, ți-am spus! Ți-am spus! Doi nebuni care râd la televizor. Am venit să dau un examen moral în fața națiunii. Cum doriți dumneavoastră. O să vedeți că n-am să răspund la întrebările astea pe care le puneți dumneavoastră, pentru că așa s-a făcut această campanie electorală. Nu sunt la cine știe câștigă aici. Que me va a llevar antes que se me pegue, yo lo voy a estudiar. A ver si tiene chavo lo que hacen menudear. Si no paga botella, no lo voy a saludar.